Bună tuturor, eu sunt Alexandra, iar în acest videoclip vom vorbi despre cum să îți controlezi emoțiile pentru a nu fi controlat de ele. De multe ori luăm niște decizii pe baza emoțiilor noastre din acel moment, iar apoi regretăm aceste decizii pentru că au fost făcute cu inima, nu cu mintea. Așa că folosește emoțiile în avantajul tău, nu în dezavantajul tău. Dacă vrei să știi să-ți controlezi emoțiile și să nu mai fii afectat de toate lucrurile care ți se întâmplă, poate și o fire sensibilă, atunci urmărește acest videoclip. Ceea ce trebuie să faci tu este să realizezi că nu este despre tine, nu mai lua lucrurile așa de personal, nu mai lăsa lumea să te afecteze prin vorbele ei sau prin comportamentul ei. Nu mai lăsa aceste lucruri, puterea este în mâinile tale, doar tu decizi dacă comportamentul cuiva te va afecta sau nu. Așa că nu mai lăsa lucrurile acestea să te afecteze, realizează că nu este despre tine, nu mai lua lucrurile așa de personal. Bun, primul pas spre a-ți controla emoțiile este să stabilești un termen limită de 3 zile în care tu să îți exprimi toate emoțiile, să plângi, să te gândești intens față de acel lucru care te-a afectat și pur și simplu să-ți dedici aceste 3 zile, exprimi efectiv toate emoțiile, toate gândurile, să te gândești intens la lucrul respectiv, iar apoi după acele 3 zile să nu te mai gândești deloc la acel lucru, dacă îți vine în minte să te preocupi cu altceva. Pentru că în loc să îți irosești energia, să te gândești la lucrul respectiv, să suferi o grămadă, mai bine ai focusa acel timp pentru a te dezvolta tu ca persoană sau să investești acel timp în tine, în lucruri care te vor ajuta pe viitor. Așa că nu mai te gândiți, irosești timpul degeaba, să suferi aiurea, așa că nu mai lua lucrurile personal, nu este vorba despre tine. De multe ori ne gândim de ce mi s-a întâmplat chestia asta, de ce persoana respectivă mi-a făcut aia. Nu are legătură cu tine, are legătură fix cu persoana respectivă care are probleme cu ea. Mie îmi place să gândesc faptul că toate lucrurile sunt menite, așa sunt menite să se întâmple, pentru că orice decizie aș lua, eu nu regret, pentru că mă gândesc că așa a fost să fie sau așa a fost destinul, așa că eu cred că te-ar ajuta să gândești și tu așa, că lucrurile oricum sunt menite, este un plan pe care îl avem, deci de când ne-am născut, avem un plan în lumea asta și toate lucrurile care ți s-au întâmplat până acum și care o să ți se întâmple în continuare sunt menite să fie, așa că nu mai lua lucrurile personal, nu mai suferi aiurea, nu-ți mai investi energie, să suferi, să te gândești, de ce mi s-a întâmplat chestia aia, nu știu ce. Ia lecția respectivă și mergi mai departe. Realizează, dă 2 palme și nu mai suferi. Gândește-te, tu ești cel care vrei să suferi, tu ești cel care permite. Tu, dacă ți-ai da așa un switch, nu mai suferi. Pentru că, realizează, tu ești în control. Noi ne rănim foarte mult cu gândurile noastre, noi ne facem foarte mult rău cu gândurile noastre, așa că trebuie să vezi lucrurile într-un mod pozitiv, ori le poți vedea într-un mod pozitiv, ori într-un mod negativ, alege să le vezi într-un mod pozitiv. Paharul este pe jumătate gol și pe jumătate plin, depinde tu cum îl vezi, așa că privește situațiile așa dintr-o perspectivă obiectivă, mai te uita la situații sau așa și la persoane și le iei într-un mod personal, nu le lua, nu are legătură cu tine. Încearcă să folosești emoțiile în avantajul tău. De exemplu, dacă într-o anumită situație trebuie să plângi, plângi. Dacă într-o anumită situație trebuie să te temperezi, controlează acel lucru pentru că în mintea ta trebuie să fie scopul acelei întâlniri cu acelei persoane, scopul și să-ți readuci aminte. Dacă să menții o relație bună cu cineva necesită să-ți controlezi emoțiile, trebuie să te gândești la beneficiile acelei relații cu persoana respectivă și să te controlezi, poate ție nu-ți place de persoana respectivă sau poate te supără ceva, învață să controlezi aceste lucruri și să fii mai inteligent decât emoțiile. Sau, de exemplu, dacă îți place de cineva, este foarte important, mai ales ca fată, să-ți controlezi emoțiile. De exemplu, de multe ori poate el va încerca să te facă geloasă, să vadă cum reacționezi, tu nu arăta chestia asta, să fii geloasă,
sau gelos denotă o lipsă de încredere în sine și nu cred că vrei ca persoana cealaltă să creadă chestia asta sau să vadă chestia asta, așa că nu îi lăsa să vadă gelozie. O persoană care are încredere în ea știe că nimeni nu este mai bună ca ea și că nu se compară nimeni cu ea, așa că nu este geloasă, așa că nu arăta aceste lucruri, nu arăta și nici nu lua lucrurile așa de personaliale într-un mod așa mai jucăuș, pentru că nimănui nu cred că îi place o persoană care dramă, numai supărări peste supărări, așa că și în aceste momente, în foarte multe momente, este necesar să-ți controlezi emoțiile. Așa că fii mai jucăușă, fii așa mai, cum să zic, fără să iei lucrurile așa de în serios, așa de personal, să te superi, să fii geloasă. Nu cred că celelalte persoane îi va plăcea lucrul acesta, așa că dacă îți dorești să fii cu persoana respectivă, trebuie să înveți să-ți controlezi emoțiile și să le aplici în momentul în care trebuie. De exemplu, să plângi dacă tu ai nevoie de ceva sau vrei să manipulezi din punctul acesta, plângi. Deci uneori să-ți folosești emoții, deci tu folosești aceste emoții în avantajul tău, folosește-le atunci când este nevoie, când este în beneficiul tău. Așa că, după cum am mai spus, ia-ți 3 zile în care să-ți dai toate aceste emoții, să te gândești intens la acea problemă, la acea persoană sau la lucrul care te-a supărat, iar apoi switch, îți dai, cum se zice, restart și te focusezi, energia ta va reveni pe tine și tu vei fi pe cel pedestal, nu situația respectivă sau persoana respectivă poate care te-a rănit. Tu revii pe cel pedestal, tu revii pe locul 1, iar acea energie care a curs în situația respectivă sau în persoana respectivă să curgă înapoi în tine. În loc să fii supărat sau dezamăgit sau așa mai departe, referitor la ce ți s-a întâmplat, gândește-te cum pot să mă dezvolt, cum pot să fiu cea mai bună versiune a mea și să nu mă mai gândesc la persoana asta. Trebuie să înveți să-ți controlezi emoțiile în avantajul tău, pentru că dacă nu, emoțiile te vor controla pe tine și vei lua niște decizii pe care le vei regreta și vei spune, vai ce prost am fost, vai m-am făcut de rahat sau am făcut niște chestii nașpa, acum realizez că n-am avut respect față de mine și poate i-am scris sau l-am sunat ca disperata și o să vezi că în cele din urmă, dacă nu știi să-ți controlezi emoțiile și ele te controlează pe tine, totul vei avea de suferit, totul îți vei strica relația tu cu tine, pentru că trebuie să ai respect față de tine, să știi ce meriți și să gândești cu capul și să gândești strategic, astfel încât tu să obții ceea ce îți dorești. Și sper că v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să dați like, share și subscribe